Deci se vede că comunismul nu e chiar așa cum credeați, că lumea aceea pentru comunism. Deci lumea vrea să mănânce, Doamne, mai ales fructe din mare, chestii din astea, ton. Vrea să le ies la o parte porcul. Deci carnea de porc nu este așa de bună, nici chiar asta de vită. Carnea de pești este mult mai bună. Deci s-au făcut astea, a mers ceva, s-au făcut chiar unul care avea 40.000 de tone, nu știu cum l-au cărat, am impresia că l-au lăsat tot pe baflui, cumva au făcut niște stăvilare din astea, care, să spunem, ajungea la stăvilar, demonta stăvilarul și s-a ajuns să fac vas de 40.000 de tone. Deci totul e să-ți pui mintea la contribuții, să faci respectivele lucrări astea de tehnică mecanică, să spunem, și să obținea șemalul ăsta destul de ușor. Deci s-a mers cu vasul de 40.000 de tone, bineînțeles, gol, s-a dus pe Prut, s-a ajuns la Galați, acolo l-au montat cu motoare, dar se putea face cu motoare și aici. Deci se făceau vase la Iași, lumea era interesată, vă spun, mai ales de hrană, nu s-a făcut asta, a zis că deci nici Iliescu nu e interesat și nici Băsel, poate mai departe spre genetizare. Dar cei care au idei de astea nu sunt bine văzuți. Deci, practic, lumea merge pe oraș, pe principiu că orașul ăsta e fals, că construit fals și că trebuie desființat. La genetizare pleacă fiecare la căldură. Deci alte principii din astea dubioase.